Salutare și bine te-am găsit! O pandemie este o amenințare globală care poate afecta în mod semnificativ sănătatea și bunăstarea omenirii. Cu toate acestea, majoritatea pandemiilor cunoscute provin de la agenți patogeni terestri, cum ar fi virusuri sau bacterii. Dar ce s-ar întâmpla dacă următoarea pandemie ar veni din spațiu? Ei bine, în acest articol vom explora ipoteza unei amenințări biologice extraterestre și ne vom gândi la modul în care o astfel de pandemie ar putea afecta lumea noastră. Înainte de a discuta posibilitatea unei pandemii extraterestre, este important să evaluăm dacă viața extraterestră există în primul rând. Deși nu avem încă dovezi definitive, descoperirile recente, cum ar fi existența exoplanetelor în zonele locuibile și molecule organice detectate în spațiu, susțin ipoteza că viața ar putea exista în altă parte a Universului. Odată ce am stabilit că viața extraterestră este posibilă, următoarea întrebare este dacă această viață ar putea reprezenta o amenințare pentru omenire. Atunci când explorăm spațiul și aducem mostre de pe alte planete sau luni, există un risc de contaminare cu organisme extraterestre. Aceste organisme pot fi viruși, bacterii sau alte forme de viață care nu au fost în contact cu sistemul imunitar uman și, prin urmare, ar putea fi extrem de periculoase. Chiar dacă nu există un precedent direct pentru o pandemie extraterestră, există o istorie de descoperiri microbiologice neașteptate care au avut un impact semnificativ asupra mediului și asupra vieții terestre. De exemplu, când exploratorii europeni au adus cu ei boli infecțioase în timpul colonizării Americii, populațiile indigene au suferit pierderi masive. Acest exemplu ne amintește că întâlnirea cu organisme necunoscute poate avea consecințe devastatoare. În lumina unei posibile pandemii extraterestre, este crucial să ne pregătim și să dezvoltăm sisteme de protecție și prevenire adecvate. Acest lucru ar implica cooperarea internațională și investiții semnificative în cercetare pentru a identifica și înțelege organisme extraterestre, precum și pentru a dezvolta tehnologii avansate de detectare și neutralizare a amenințărilor biologice. O pandemie extraterestră ar avea fără îndoială implicații profunde asupra societății și culturii noastre. Panică, incertitudine și schimbări majore în stilul de viață ar putea să apară. De asemenea, acest scenariu ar putea ridica întrebări filozofice și etice cu privire la locul nostru în univers și la vulnerabilitatea noastră în fața unui cosmos vast și necunoscut. Chiar dacă pandemia extraterestră pare un scenariu din filmele SF, este important să ne pregătim și să fim conștienți de posibilitatea unor amenințări biologice din spațiu. Explorarea spațiului ne oferă oportunități uimitoare, dar trebuie să fim responsabili în fața potențialelor riscuri. Prin cercetare, cooperare internațională și pregătire adecvată, putem fi pregătiți să răspundem unei astfel de amenințări, protejând astfel sănătatea și bunăstarea omenirii. Îți mulțumesc pentru vizionare, nu uita să lași un like, să te abonezi și să distribui, să vadă și prietenii tăi. Salut!